Salutare toată lumea, bine vă regăsesc doar cu pistol și dacă mor, se încheie episodul. Hai să vedem ce facem de aici. Mor. E un trick. Poate că pe... Cingiara. Am dit pe grenada aia în dit. Mă duc pe short. Poate trec și eu ceva. Nu, eu nu cu mine. Lua banii pe short. Nu mă. O l-am luat pe unul. Așa s-a fost episodul, că a murit.